Salut, eu sunt Sheri și astăzi este duminică, 14 februarie, Valentine's Day. Ar trebui să schimb culorile pe ceva mai romantic? Nu, fuck that. Îmi place albastru. Îmi place roșu sau albastru? Votați în comentarii dacă vă place mai mult roșu sau albastru. Bă, știți, vacanța e pe terminate, eu toată săptămâna asta am stat și m-am gândit, bă, ce să fac eu duminica asta? Ce pot eu să fac duminica asta? Vreau să fac ceva complet nou, ceva de la zero, nu ca idiotul ăla de Sheri care face aceleași serii de 1000 de ori și devine foarte plictisitor, right? Ăla e un retardat. Eu nu sunt Sheri și vreau să fac ceva nou. Și asta și m-am gândit, bă, care e cel mai original lucru pe care l-aș putea face? Și deodată mi-a venit ideea să fac o serie care să se numească, wait for it, Sheri te învață. M-am gândit că este extrem de originală ca un cârd de ciori în februarie care... Uite câte ciori sunt pui mei! Trăiesc în Craiova, n-ar trebui să mă surprindă. Sheri e rasist? Nu mă referam la țigani. Rasist! Cetățenii de etnie romă. Eu voiam să spun că Craiova este o zonă foarte frecventată de populația de ciori, aflată în trecere, în zonele, în sud de... Vă dați seama că dacă se uită la clipul ăsta vreun Romeo, Gypsy Boy, Iubirea ta, 2015, Dani Mocanu original, cred că ar trebui să stau în casă, nu cred că mai ies pe afară. Nu sunt rasist și n-am nimic cu țiganii, ok, să continuăm. Și m-am gândit la ideea asta și chiar mi s-a părut o idee originală pe care n-am mai făcut-o niciun YouTuber din România până acum. Și am spus, hai să începem primul episod cu niște chestii de la fani. Deci fanii să spună ce vor să învețe în acest videoclip. Trebuie să mai spun o dată cum se numește seria, pentru că sună foarte badass. Sheri te învață. Ok, hai să intrăm în pâine, să trecem la idee, să penetrăm subiectul. Prima cerință. Vreau să învăț de la tine să fiu mai îndrăzneață sau să fiu mai sigură pe mine. În viață este o limită a decenței și e foarte ok să fii îndrăzneață și cu tupeu până la acea limită a decenței. Însă de multe ori acea limită a decenței nu ți aduce succes, ok? Ok, și atunci trebuie să fii mai îndrăzneț de atât, ok? Sunt două metode principale prin care poți să fii mai îndrăzneț decât această limită a decenței, ok? Prima metodă este extrem de folosită și anume să fii prost. Merge, nu are efecte adverse, însă e cam permanent în cel mai multe cazuri. Dacă nu ești prost și nici nu plănuiești să devii prost în viitorul apropiat, dar totuși vrei să fii îndrăzneț peste limita decenței, atunci poți încerca o a doua metodă, care însă este temporară. Alcoolul. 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 Ei, bine ați venit la mine pe canal, fac chestii educaționale. Dacă aveți 11 ani să nu vă duceți să beți în pui mei, ok? Ideea asta cum față cu Sheri e catering, ok? Nu învățați nimic concret. Sau poate învățați ceva concret. Dar dacă chiar vrei să fii mai îndrăzneață și mai sigură pe tine, învață să nu mai asculți critici și să fii tu însăți și să faci ceea ce îți place, să nu mai lași alți oameni să te oprească. Și știu că este greu, știu că nu este așa de simplu cum sună, dar serios, asta e singura care. Acum că am terminat cu chestia asta serioasă, să ne întoarcem la chestii retardate, haha. Duminica asta vreau să învăț să fac rap. Băi, nu pot să vă învăț duminica asta cum să faci rap, pentru că chiar plănuiam gen un episod întreg din ăsta la Caterinca despre cum să faci rap, dar te pot învăța câteva tehnici de rap, ok? Depinde ce stil vrei să abordezi. Trebuie să aprindem luminile pentru că se înserează. Așa, nu știu, ca să exemplificăm trebuie să luăm o propoziție, gen Ana are mere. Rapul Reneș, adică când n-ai chef de viață, efectiv. Ana are mere, nega? Ana are mere. Rapul furios, când ești frustrat pe viață. Ana are mere, are rapul mă iau de testicule. Ai nevoie de o mână și două. Ana are mere, șoacă. Ana are mere, șoacă. Învață-ne cum să nu ne împrietenim cu un vlogger. Deci cum să nu vă împrieteniți cu un vlogger. Există mai multe metode prin care să nu te împrietenești niciodată cu un vlogger, dar cea mai eficientă este metoda aroganței. Atunci când ai depus o întrebare și deși ai 11 ani ești foarte, foarte arogant. Spre exemplu, dacă întrebarea este cu ce program editezi, trebuie să fii ceva de genul: bă, zi și mie cu ce program editezi. Bă, răspunde că te bat. Ești cel mai nașpa vlogger. Așa stratezi tu fanii. Sunt dezamăgit. Georgiana Arina vrea să învețe ce-mi place mie la o fată. Nu știu, în orice caz, totul ține de atitudine. Țâțe, nu știu, să nu fie materialistă, țâțe, să nu fie fițoasă, țâțe, să fie de treabă, să avem ce discuta. Dar iubi, așa de Valentine's Day, ție ce-ți place la mine? Iubi, îmi place foarte mult că îl copiez pe Bromania la faza asta. Care Bromania, mă, iubi? Mihai Bendeac, da, mamă, eu sunt fanul numărul 1 al lui Mihai Bendeac. Mereu mi-am dorit să fac o poză cu Mihai Bendeac. Mereu mi-am dorit o poză cu Mihai Bendeac. Da. Pune niște metode de învățat ca să reții ceva în clipul de duminică. Metode de învățat. Ok, o să încerc să fiu util de data asta. Numărul 1, închide acest video. Numărul 2, închide calculatorul. Numărul 3, pune-te în pas și încearcă să înveți. Ba nu, mută-te în altă cameră. Ba nu, du-te și învață la un prieten.
Banu, refugiați-te în munți, e cel mai bine să te concentrezi 100%, te refugiezi în munți, tati. Duminica asta vreau să învăț cu Sherry cum să fiu vlogger. Nu știu, dar în general dacă vrei să crești să cerșești foarte multe like-uri, așa fac toți. Că tot vine vorba, dacă vă place seria asta, v-aș vrea să apăsați butonul de like, să facem și noi 25.000 de like-uri. Învață să dresezi papagali cu Sherry. Deci personal mă bucur foarte mult că mi-ai pus această întrebare, pentru că eu sunt un maestru al dresajului. Pe acest individ l-am dresat, pe dânsul l-am dresat să facă ceva unic, ceea ce alții nu știu să facă, și anume să nu mai moară în puii mei. Am de 8 ani sau cred că chiar de 9 ani și n-am mai murit până acum. E un perus, teoretic ar fi trebuit să moară, nu mai moare, nu știu ce are. Cred că e prieten cu Radu Berigan sau ceva. Dar deoarece vlogul este aproape fumat, v-aș ruga să dați un pumn butonului de like, să vedem dacă putem strânge 25.000 sau chiar 30.000 de like-uri la această serie. Să dați un share pe Facebook, pentru că chiar mă ajută foarte, foarte mult. Dacă încă n-ați făcut, să vă abonați. Eu m-am dus, vă mulțumesc că urmăriți. Pa!